Am primit un comentariu în care cineva ne zicea că presa pe care am luat-o este veche și practic n-a avut niciun sens să facem investiția, așa că am hotărât să fac un video pentru mai multe detalii. În primul rând, este un 2 în 1 și are și acest atașament care ne ajută să împingem rubinele înăuntru. În al doilea rând, nu e o presă clasică, ea se numește un staking set, funcționează un pic diferit. Pentru acest set noi am plătit 650 de euro. Acum, desigur, tu poți să-ți iei una nouă, doar că ai nevoie de 2600 de franci elvețieni pentru a lua o parte, iar pentru cealaltă parte ai nevoie de încă 2366. Acum, zi-mi tu dacă a fost o investiție bună sau nu și ideea principală oricum este să te înveți să lucrezi cu ea și în al patrulea rând, de fapt, e și calitatea foarte bună, sunt construite foarte bine. Acum, hai să vă arăt și cum funcționează. O să încercăm să scoatem acest rulment și să-l punem înapoi. Practic avem nevoie de o matriță ca să putem să scoatem rulmentul respectiv. Am fost nevoit să schimbăm plăcuța ca acea matriță să fie fixă. Am și înșurubat-o și aici vă arăt exact cum am pus înapoi rulmentul respectiv și cam așa arată la final rotorul nostru. Deci, în principiu, despre asta este vorba.